Salutare! Sunt aici cu Tony, prietenul meu îl ajută să facă brain-roți. Îl ajutăm să facă brain-roți la index. La izbună, îl ajutăm să facă brain-roți și la index. Haide. Da, e cel mai bun prieten al meu. Ajutăm să facă brain-roți pentru index. Bun. Foramen. Bun. Uite, s-a spălat preotul ăsta bidic. Oleu. Stai bro, stai, man. Spin gratis. Ok. Bun. Cel mai bun prieten al meu, Tony, e de la școală. Clasă cu mine. Bun. Ia toate chestiile la index și gata. Asta e, l-am dat lui. Ca să credeți că nu-i scammer sau ceva. I-am dat lui. Mărirul digitale e cel mai bun al meu. Tot pentru index. Nu, cel mai bun al meu e Potospot. De 13 milioane, dacă nu mă înșel. Dacă da. Da, 13 milioane. Cel mai bun al meu. Stai. Bro. 5 milioane. Asta e a doilea cel mai bun al meu. Nu, a treilea. Cel mai bun e Potospot. A doilea. Bă, ce faci? A doilea. Ăsta. Nu, a doilea e Guerrero și a treilea Carcur și a patrulea Los Tralitos. Așa. Gata? Gata? Bro, ăsta e Constantin, care nu prea îl suport. Îi dau kick oare? Ok. Ma Constantine, ma.
Bun. Și cam atât a fost. Pa, pa, ne mai vedem și cu alte episoade cu prietenul meu, Tony. O să fie foarte, foarte tare. Pa!